Mâine sute și kilometri pustii, sate și orașe. Aici, vedeți, întorceți-vă la credință, să nu cumva că aveți copii și e păcat și de ei, învățați-vă copiii, luați-i, duceți-i acolo la biserici, chiar dacă e preoții răi. Acolo Evanghelia asta și cu acesta scriptură făcută de Mântuitor. Nu vorbește Mântuitorul niciun rău la oameni. Numai bine, vorbește prin cărți. Preotul de rău, de curvălsește, de face el alte rele sau alte. Nu avem nevoie noi, îl socotește Dumnezeu. Noi trebuie să ascultăm Scriptura, noi trebuie să cădem la Mântuitor, să ne rugăm. Noi nu avem să facem, că zice câte unii. De ce? Că zice câte un preot sau câte altul. Păi preotul trebuie să știe toate ce se lucrează. Preotul trebuie să arate Dumnezeu la el, că e preot. Ia uite ce zice Mântuitorul. Cine face voia Tatălui meu, acolo vom sta în lăcașul lui și vom sta multă vreme. N-a zis, merg la preot, n-a zis la nimeni, a zis, cine face voia Tatălui meu, acolo vom sta multă vreme. Și chiar cum zicea, când a fost 16 preoți aici, le-am zis, iată, voi trebuie să fiți lumina oamenilor, voi trebuie să atrageți pe oameni, nu eu. Voi să înțelegeți că nu e de la mine asta, e de la cel care m-a trimis pe mine. Voi trebuie să înțelegeți că ce păi, dar unul dintre ei a zis, păi am chemat oamenii, să vină, nu vin. De ce nu vin? Pentru că n-au credință, pentru că nu face voia lui Dumnezeu, pentru că nu înțeleg. Nu trebuie să-i criticăm pe ei. Nu face voia lui Dumnezeu. Vedeți? Dumnezeu știe. Vedeți? Chiar eu zic, eu n-aș vrea să fac asta. Să fac, adică, mi-a dat Dumnezeu sarcina asta, să o lucrez, eu o fac. Că tu ai fi pe pământ. Eu aș zice să nu mai faci, să o faci tane. În locul meu, vrei? Ai înțeles ce am zis? Tane. Dar nu e după mine. Cum? Eu mă aleg singur ce fac. Nu, să aduci oamenii tale la familia dumitale acolo. Eu mă duc la biserică și lumea se duce la biserică, nu la mine. Fă-te aceeași să lucrezi. Să vezi, poți să faci. Tata se numeau noi, vedeți? În familie. Ceilalți, restul se închinau la idoli. Și una se închina la Domnul Iisus Hristos. Se ducea și avea pe Domnul Iisus Hristos într-o iconiță. Și striga, se ruga la el. Și frații lanții, mă, unii sora lantă, dar nu apare deloc. Și au urmărit-o să vadă ce face. Când se ruga la Domnul Iisus Hristos. S-a dus și a spus lui mama, lui tata și au bătut-o. Că de ce se închină la Domnul Iisus Hristos? Azi așa ceva, Dumnezeu s-a mâniat și a luat pe mama și pe tata. De ce nu o lasă să închine? Și ăștia, când au văzut, au luat-o preoții pe timpuri. Și preoții, văzând că se închină tot la Domnul Iisus Hristos, i-a tăiat mâinile. Cu ce s-a închinat ea? Cu limba. Vezi că i-a tăiat mâinile. Și când a aflat-o că tot se închină mereu și nu înțelege, i-a tăiat și capul. Numai ca să nu se închine. Ați auzit că se închină cu limba, dar cât ai mâini, nu căuta să păcălești pe Dumnezeu cu limba ta. Fă-ți crucea ta cu mâna. Că uite, îi zic chiar, Doamne, că cu Doamna am treabă. Ai cruce. Vedeți cum o fac eu? Ați observat? Uite, așa o fac eu. Uite, vezi? Ia uite. Eu o scriu. Ați văzut cum o scriu, nu? Am plecat, am scris-o. Am venit, am scris-o, am venit, am scris-o. Eu o fac însuși pe mine. Faceți-o și voi ca să rămână pe voi. Ca să puteți să vă vindecați de vremuri care vin trimise. Nu, iată ce vă zic eu. Dumnezeu n-ar veni cu nicio mânie peste noi. N-ar veni cu niciun potop.
N-ar veni... Nu, stai tărică mai așa, Olec. Nu stau în fața, că stau eu și la mai mult. Așa, acolo, acolo. Nu acolo, nu, dă-te tot mai la umbră aici. Dă-te mai la umbră acolo. Așa. Vedeți? N-ar veni cu nicio mânie să ne distrugă. Noi o cerem, mă, nu. Să știți că noi o cerem. Să știți că nu face Dumnezeu asta. Noi cerem ca să fie sfârșitul lumii. Să știți, să nu creadă cineva că Dumnezeu vrea asta. Noi facem. Noi ne-am făcut răi. Noi suntem de acum 5.000 de ani de la noi. Tot noi suntem aia. Să nu creadă cineva că iată zicem. Păi ce eu am, cum a zis, eu am 60, altul 5. Ai ani mulți, dar nu-i mai știi. Dar nu-i mai știi. Te-ai făcut. Te-ai putrezit. Sufletul n-a putrezit, s-a mutat la altul și iar ai urmărit și iar ai crescut și iar, uite așa, petrece. Acum, ia uite ce zice Mântuitorul. Acum va fi lumea judecată. Acum. Iată, a mai fost lumea judecată, vă întreb pe voi acum. A mai fost odată lumea judecată? A mai fost? N-a mai fost niciodată judecată, nu? La noi. Cum? La noi. Nu, aia a fost mânie dumnezească. Nu? Aia a fost mânie dumnezească. Cum? N-a fost judecată, era mânie. Vedeți? Acum vine judecata. După judecată, aceea pentru a trimis Dumnezeu un om în lume. Să întoarcă oamenii la credință. Să-și vază că vrea să facă raiul pe pământ. Și nu o să facă cu 10 iși, nu? De-aia vrea să aleagă acum pe cei adevărat credincioși. Nu e, auzi, întreb aici, care ești credincios? Vedeți, nu e niciunul. Hai să ne întoarcem la credință. Că Dumnezeu îi place să întoarcă oamenii la credință. Aici are toată baza. Dacă vă întoarceți la credință, vă lăsați de ale voastre rele și te duci și zici la copiii tăi și vă mulțiți în lume și vă faceți 10 câte 10, și-i las câte 10, și-i las câte 10, și-i las câte 10. Cunoști tale ce zic? Da? Ce-am zis? Ați zis că fiecare, dacă mai aduce câte 10 și 10 și 10, atunci... Dacă tale, credința, da. uite cum este, cum am zis de Doamna, Da. Atunci cum am zis de Doamna, cum am zis de omenirii, și ai să cazi jos în cercul ăla acolo, și ai să mori, și o să te ducă chiar oameni la groapă. Ai să pierzi în jumate și iată, mergi de unde ai venit. Și o să strige oameni, aici, în cercul ăsta era, dar unde o fi acum? Unde? Eu merg de unde am venit. Iar dacă nu, voi fi dat de mână la oameni și ucis, adică omorât. Zicea Mântuitorul acum 2 ani, eu știu că așa are să se împlinească niște voi. Atunci, toți mi-o rupe cât o bucată de os, uite așa le frânge. Până la ultimul om. Și ultimul om zice, ia haina mea și o ridică sus și strigă, dar de ce mi-ați dat haina goală? Că nu e niciun om, dar niciun os. Atunci vine Mântuitorul și zice, pace vouă. Vedeți ce ușor vine ziua? Și zice, pace vouă. Și strigă cu un glas mare, m-ați omorât, iar m-ați bătut, iar m-ați scuipat. Și voi o să strigați în zilele acelea. Dar nu erai tu, Doamne, era un om mic de statură. Atunci zice el, eu eram prin el, eu vă vorbeam toate prin el. Iar dacă voi nu o-ți crede cuvintele care vă le dau, vouă nu-ți ajunge la casele voastre. Luați aminte ce v-am zis. Dacă nu o-ți crede aceste cuvinte, că nu e de la mine și cel care m-a trimis pe mine să duc vestea, sosirea lumii. Vestea pentru întoarcerea la credință. Vestea pentru rai. Vestea pentru sosirea judecății și mântuirii.
Niciodată nu s-a vorbit asta. Așa a binevoit Dumnezeu ca să împlinească niște voi mai înainte de vreme. Eu v-am zis asta. Să nu cumva, mai bine voi să nu mă socotiți pe mine cu voi. Să vă socotiți însuși pe voi de păcatele voastre. Pe mine să mă lăsați la o parte, să nu discutați de mine. Că dacă o discutați de mine, nu sunteți vrednici. Să vă discutați păcatele voastre, curățiți-vă voi și la urmă să vorbiți. La ce este? Că pe mine nu puteți să mă aflați. Că eu v-am zis, voi când o să pleca pe drum înspre Regen, pe unde mergeți, o să vedeți că eu o să mă arăt în mașina voastră. Cei care o să merge în alte părți, o să mă arăt în mașinile voastre. Eu v-am zis, acest om dăinuiește peste tot pământul. Voi o să aveți ușile încuiate și eu tot intru în mașina voastră. Și dacă ai merge cu avionul, eu cât avionul gonește, eu sunt tot în el. Eu v-am zis, acest om dăinuiește peste tot pământul. I-a dat Dumnezeu o delegare mare ca să vadă, să cuprindă până sosește, să nu fie dat în ghearele diavolului niciun om. Pentru asta ai trimis omul. Dacă voi vă cere să vă dați în ghearele diavolului, zice Mântuitor, duceți-vă de la mine, duceți-vă, dacă nu înțelegeți. La Noe, când Noe a luat și pe tata, a luat și pe mama, a luat și pe vecinul, dar Noe a controlat cu cel rău. Astăzi nu se mai încape ca să mai luăm om cu țigara în gură sau cu diavol. Dacă fumați vreunul, lăsați-vă. Cafeaua. Cum? Cafeaua, trebuie să o lăsăm? Și cafeaua, că iată, mergi la o vrăjitoare. Mergi la o vrăjitoare și să vezi cum scoate maimuțoiul de diavol în cafea. Și te vrăjește pe tine și lucrezi lui Mamona. Lasă un curând de cafea. Cafeaua va deruta pe tot pământul nostru. Tot Ați înțeles? o cafea. Era o fată, când era fată mare, era fată. Acum bea la cafea și nu știe de ea. Că iată, în cafea e și droguri. Bagă ca să te atragă pe tine, bă, dar ce bună e. Că vede că mai vine și alte fumuri în cap. Nu vine numai atât cafeaua. După ce ai băut-o, mai stai o vreme, încep să te cam scarpini puțin. Ai înțeles? Încep să faci, nu știu, alte goande. Vedeți? Și zice câte o fată, zice, m-am drogat. Am fost și am băut niște alea și iată, nu mai pot. Fraților, feriți-vă de drogurile astea. Feriți-vă de tutunurile astea. Că diavolul de ce a făcut pe tutun? Fum înghis, fum dai afară. Dar Dumnezeu ți-a dat pâine, pâine mănânci, pâine rămâne în tine. Tutunul acesta, diavolul l-a făcut pentru să-ți încarce ție vinile, să-ți încarce ție astea ca să poți să piei mai după pământ mai repede, că lui nu-i convine să meargă pe picioarele lui, pe ghearele lui. El are nevoie să meargă călare pe tine. Pentru asta lucrează diavolul. Diavolul nu mănâncă, nu bea, decât un ștelete, os, decât un os. Și decât cu o piele pe el și aleargă zi și noapte. El nu doarme, n-are somn, nimic, decât aleargă să cuprindă lumea pentru ca să fie biruiți de ei, să meargă, să facă ce vrea cu omul. Vedeți? El nu doarme. Păi dacă a fi fost, că m-a dus Dumnezeu și în iad, că m-a dus și am mers și în rai, când am intrat în iad, erau niște aripați, eu eram, așa mă uitam în sus la ei, aripați, știi ce era aripați? Diavolii. Erau niște ăia mari, băga furca și uite așa întorceau, parcă erau porumbii felți, acolo era omenirea. Dar ei când au văzut, furcile lor le-au oprit. Și uite așa tremurau când am intrat. Vedeți? Și la urmă am fost dus în rai, ca să pot să prăvădui astăzi. Ca să pot, și iată Maica Domnului s-a arătat
ca să pot să prăvăduiască. Ca minte voi și proroși micinoși ca frunza și ca iarba de acum încolo. Luați aminte. Tu știi carte? Da. Termenat, suica. Tutun, dacă intră cineva în curte aici, nu are voie să fumeze aici. Nu. La mine nu mai s-a terminat. Decât atât am un om și pe el îl iubesc. Nici casă, nici pământ, nici avere, nici copii. Un bărbat îl iubesc. Pe cine crezi că îl iubesc? Asta e averea mea. Dar noi, de pildă, cât avem îngăduință să bem vin sau bere sau... Dar ce vrei tu? Ce ai tu cu berea și cu voastre? Cât e permis sau nu-i permis deloc? Câteodată suntem și în Măi, situația. frate, ia uzi, mă, nu-i permis, mă, să bei. Ia uzi, chiar Mântuitorul vorbea un cuvânt. Zicea, beți și vin, dar vedeți să n-amețiți. Asta m-am Auzi, întrebat, asta să nu... cum? De asta m-am întrebat. Păi auzi, beți și nu cumva să amețiți. Adică că și vinul te îmbeți. Dacă bei o sticlă, două, ai început. Și iată, imediat îl pui jos. Dacă bei numai un par, Dacă bei un par, păi da, și eu beau un par de vin, auzi? Și chiar Mântuitorul a băut la nuntă. A băut și el un par. deci îngăduit un par, dar nu o sticlă. Dar nu punem. Dacă vrei tu 6 sticle, o sticla tu. Nu vreau să-mi pierdem. Colectivul. A venit până 70, apa mare. Și am mâncat pe acolo, intrat pe la o vecin și ne-a rupt drumul. Nu mai aveam pe unde să mai merg. Și m-am dus la primărie și am zis, ce mai fac la primar? Uite-mă, ce sunteți vreo 7 inși izolați, căutați-vă loc și dați pe ăla la colectiv și luați, vă dau în altă parte. Așa am făcut. Și am luat locul ăsta, că eu trebuia să viu la locul ăsta. Ați înțeles? Da. Că aici, cu 2000 de ani, erau păduri. Erau păduri și aici prăvăduia un om. Și iată, prăvăduia și s-auzea acolo la Troiță, la râu, trecea niște apă limpede ca cristalul, frumoasă, prin ierburi. Că ați văzut, acum e murdar, ați văzut? Da, foarte murdare. Da. Și trecea o apă ca cristalul. Și aici prăvăduia un om și avea mulți oameni cu el aici, în pădurea asta. Și un om a venit iar la locul lui aici. Și eu trebuia să ajung aici, tot Dumnezeu a lucrat asta. Și iată, m-am mutat aici. Veni timpul. Ia, să căzut comunismul. A venit fiecare la pământ. Ăsta avea un vecin de aici, a venit la pământ. Ăsta la a venit, ăsta a zis, nu mai mă bagă, cumpărați. El a luat banii de aici și a zis, i-a dat telefon cineva de la București. Dacă nu vii cu banii azi, că el vrea să cumpere un pomost în București. Dacă nu vii cu banii astăzi, mâine am terminat vinderea. Și el a plecat cu banii până în Costești. A pierdut trenul și a căzut jos și a murit. Ați văzut? Binecuvintează moștenirea ta, biruință bine credincioșilor creștini, asupra celui potrivit. Sau pe drum, să știți că Mântuitorul a sosit. Sau toți aceștia boale, grele, care sunt în paturi, se va ridica, că trebuie să fie judecați. Când o vedea astea toate voi, dar când o să o petrece toate astea, când o vedea că, iată, într-o bună ziară să fie, când o vedea soarele că se ascunde, când o vedea luna că se ascunde, când o vedea că stelii nu mai sunt și întuneric mare peste tot pământul. Să știți că Mântuitorul a sosit. Și are să fie mare crâșnirea de dinți.
fraților și copiii mei, întorceți-vă că sosește vremea. De-aia stric prin voi și toate și vă iubesc pe fiecare după chipul lui, fiecare nevoile lui. Că așa mă gândesc câteodată, când noi mai fi cu voi? Iau ce vă zic, când noi mai fi cu voi? Și când noi mai fi între voi? Voi nu știți ce zic eu, că într-o bună zi sau într-o bună an v-am pierdut și v-am scăpat de nu v-ați întors de la credință. Fraților, nu puneți, că nimeni nu zice nimeni să zicem, nu pune baza pe știință. Acum a venit timpul să pui baza pe credință. Nimeni nu v-a lăsat ca să ziceți, nu, n-am să mai învăț. Învățați să nu vie alte neamuri să ne conducă. Fiți deștepți, dar fiți credincioși. Că nimeni nu v-a dat înapoi. Aveți și credință multă. Învățați ca să nu vie alții nevălitori în țară peste noi să ne conducă. Să zică, hai bă la ea înapoi aceea. Învățați, fiți credincioși, iubiți pe Dumnezeu, mergeți la slujbe, mergeți acolo unde credeți voi și uniți-vă că nu să știe ziua de mâine. Așa e de aproape toate. Eu să știți că eu v-am zis aceste cuvinte. Luați aminte. Că iată, poate ți-o auzi într-o bună zi că pierd. Ce-o mai face voi? Și o striga și ați vrea să mai vă întoarceți la credință. Vedeți, luați aminte că se prepară niște magazine mari. În toate orașele, nu numai aici, pe tot pământul, în toate orașele. Niște magazine mari până la 100 sau 200 sau 300 de metri. Și poate lățimea 50 sau poate mai mult. Acolo se va aduna toate ce tot pe pământ, chiar și apele. Vedeți să nu vă amăgească vremurile, că acolo o să pună preot vânzători. Luați aminte că toate roadele se va aduna după tot pământul, acolo va fi toate. Și o să mergeți acolo să nu vă înșelați amarnic, să vă pui ștampila pe frunte sau pe mâini. 666, vedeți să nu vă încurce. Vedeți că e multe secte pe pământul ăsta. Alții e cu Dumnezeu, alții zice că e cu Dumnezeu, alții zice că iar cu Dumnezeu. Dar voi nu știți de ce zic eu de 3 ori. Alții își fac Dumnezeii lor. Noi să nu ne facem alții Dumnezei. Nu un singur Dumnezeu avem. În El să credem, în El să iubim, pe El să ne dăm viața pentru El. Mulți își face alții Dumnezei. Vedeți, să nu cumva să faceți alții Dumnezei, ca să ne piardă la vreme. Că de-aia v-a chemat Dumnezeu aici. Că iată când m-au zgonit cei răi pe mine, mergeam gale și spre casa mea. Și am zis, Doamne, dar de ce m-ai pus? Atunci când m-am apropiat de curte și a zis, nu te teme și nu-ți fi frică, că mulți oameni ți-o trimite ție. Că iată, nu te caută pe tine și mă caută pe mine, că eu sunt în tine, eu lucrez toate astea. Să nu credeți că lucrez eu. N-am putere eu, Dumnezeu are putere. Am zis la mulți, de ce mă blamați, de ce mă judecați voi pe mine ca pe voi? Le-am zis, faceți voi, chiar la preot le-am zis, faceți voi, lucrați voi. Păi dar nu vine, dar atunci ce să vă dau eu vouă? Voi faceți asta, să fie după voi. Voi fiți credincioși, voi înțelegeți lumea, voi atrăgeți-i pe ei, după credință, după faptele voastre. Asta e toată înțelepciunea. Eu v-am zis, vedeți cu zilele acelea, că o să vedeți, au spune preoții acolo vânzători. Și o să zică omul, uite mă, dacă e preotul vinde, auzi, cum să nu? Și te duci și preotul zice, iată, primești ștampila asta. Și
o pune în frunte, aia nu se mai nici cu cuțitul. Aia e rămas pe veci. Vedeți, să nu vă înșelați, mai bine să dați capetele voastre, o să vedea un pământ nou, o să vedea pe acest pământ și vor trăi oamenii 400-500 de ani, poate veșnic. Vom trăi cu vegetale, vom trăi cu miroase, vom trăi cu Dumnezeu, merge pe cărări. Atunci să vedeți, că v-am zis, soarele pe ele, luna pe ele, stelele pe ele. Și iată, bărbatul acela luminează și cerul și pământul. Bucurie mare, lucrează prin el și strigă el asta. Bucurați-vă de glasul meu și strigă el. Bucurați-vă că vă aduc veste nouă. Bucurați-vă că vă aduc Fiul vostru pe pământ, zice. Vedeți, acesta este bucuria voastră să fie, că vă aduc slavă din cer ca să vă uniți cu cerul și cu pământul. Auzi ce vrea Dumnezeu? Și voi nu vreți asta? Iată că am și bărbații care au venit acum.